plâng, hai că-ți dau și ție. Nu lasă. Salut. Doar? Da. Boia. Ai câștigat? Nu. De ce? De Ce, mă? Da, de ce? Wow, știi, am rond. Hai să facem un rond. Cât urmă? Doamne, luăm. Ce are motivul ăsta? Bă, să joacă cineva pe contul ăsta. Cred că. Pe contul meu, bă. Mai joacă-te odată. Stai un pic. Stai ceva. Hai să vedem pe toate. Da, dați un like. Nu? Da, am ăsta. Stai să-l arăt. Hai să vedem. Am ăsta. Moșul. Am ăsta. Am ăsta. Hai să fac să ne îmbrăcăm. Să ne îmbrăcăm, să ne Asta. Salut!
Ce? Hai să legem ceva. Și eu știu asta. De ce să ne legem ceva? Asta film ăși. Foarte bun ăsta. Ca, să ții pe ca, pe ca. Ca, indică. Ca. Unde era? Ca. Ca. Așa pe punct. Să ne ia apăsat pe punct, mă. Așa, ia și pe ca să-ți dă putere extrem de bună. Hai să văd și eu ce am. Nu știu de nu știu. Nu te joci. Ba da. Ai. Nu am niște de nu știu. Cât am? 50 de This is how we started, how we ended. 10, uitați. Uitați, 10, liniște. Puteți să... Hai să vedem. Hai. Mai facem-o de taxi. Da. Nu le da pe toate. Da. Mamă! Nu știu ce o dat, dar odată numai vă abonați. El primește, e norocos. Chiar e norocos. Mamă! Toată lumea taburește ochii. Bun, fraților, acum o să începem minge cu asta, cu... Da, știu. Haide. How we ended. There's no time for Bun. Începe meciul, hai să vedem cine câștigă. Asta sunt eu. Vedem, albaștri ori... Suntem noi. Albaștri sunt ei și... Nu, noi suntem Da. Și ei sunt portocalii. Să vedem Da. cine va câștiga competiția asta. Și după mă lasă și pe mine, că eu sunt prietenul lui. Am avut, dar s-a dus canalul ăsta, a meu. Și se duce așa, nu? S-a băgat foarte multe update-uri la... Bă. First blood. Thanks. Ai murit? Nu. Double kill. Aproape. Stai un pic. Acum mă lasă pe mine. Pe mine mă cheamă Paul, dacă nu, că nu știți. Acum mă joc eu. Dar ce faceți acolo?
Na, acum am pierdut. Nu-i nimic. Da, el doi. O să răpură, vedem. Lasă-vă abonați la canalul lui. Că și noi suntem copii de, nu știu, de 12-13 ani. da? Și care vrem și noi ceva like și subscribe și abonări și tot. Facem multe. Și peste câțiva ani poate o să fim populari, cred. Eu nu știu, că eu nu o să fiu la tot de la canalul ăsta. Ce mare. Free Fire, bă! Bun, fraților, asta First blood. Du-te. mai închidem că vreau să Du-te. îl pun.